Salutare și bine ați venit la Sănătate, Știința Prevenției și Vindecării. Eu sunt Andrei și astăzi vom vorbi despre aritmia cardiacă. Aritmia, denumită și discreție, reprezintă bătăile neregulate sau anormal de lente sau rapide ale inimii. Aritmiile cardiace, deși nu mereu provoacă simptome, se pot simți de multe ori ca bătăi neregulate ale inimii sau ca o accelerare a acestora și pot fi inofensive. Totuși, unele aritmii pot provoca simptome supărătoare care uneori pot chiar să pună viața în pericol. Ritmul cardiac sau numărul de bătăi ale inimii în decurs de un minut se numește puls. Valorile pulsului variază de la o persoană la alta și este mai scăzut când ești în repaus, dar crește în timpul activității fizice, deoarece organismul are nevoie de mai mult sânge oxigenat. Pentru a afla cât de repede îți bate inima, îți poți simți pulsul la încheietura mâinii sau în zona gâtului. Pune două degete, arătătorul și degetul mijlociu, pe încheietura mâinii, chiar sub baza degetului mare. Sau poți pune vârfurile degetelor pe gât, de o parte și de alta a traheei și a apăsa ușor până când simți sângele pulsând. Poți mișca degetele ușor în sus sau în jos până când simți pulsul. Numără bătăile înregistrate în 10 secunde și mulțește cu 6 pentru a afla pulsul în bătăi de inimă pe minut. Numără bătăile înregistrate în 10 secunde și înmulțește cu 6 pentru a afla pulsul în bătăi de inimă pe minut. Un puls normal la o persoană adultă aflată în repaus este de aproximativ 60-100 de bătăi pe minut. Printre factorii care influențează ritmul cardiac se numără vârsta pe care o ai, nivelul de efort fizic pe care îl faci, obiceiul de a fuma, nicotina din țigări, temperatura aerului, stările emoționale prin care treci, spre exemplu șocul, teama sau stresul. Medicamentele sau diferite substanțe pe care le iei, cum ar fi cofeina, nicotina, alcoolul, cocaina, aerosolii inhalați, pastilele de slăbit sau medicamentele pentru tuse și răceală. Ritmurile cardiace neregulare se pot produce și în cazul unei inimi normale sănătoase. De exemplu, un atlet antrenat poate să aibă un ritm cardiac când se află în repaus de 40-50 de bătăi pe minut. Aritmia poate fi silențioasă și asimptomatică. Medicul poate depista bătăile anormale ale inimii în timpul examenului fizic, când îți măsoară pulsul, îți ascultă inima sau când efectuează o investigație pentru diagnostic. Printre posibilele simptome se numără palpitații, senzația că inima bate prea tare, senzația de fluturare în piept sau că inima a luat-o la goană, senzația de inimă care a luat-o la goană sau lovituri la nivelul toracelui. Amețeală sau senzație de confuzie, dificultăți în respirație, dispnee, disconfort la nivelul toracelui, transpirații, slăbiciune sau oboseală extremă. Dacă ai astfel de simptome, ar trebui să îți faci o programare la medicul cardiolog, de preferat la un cardiolog care are specialitate suplimentară în electrofiziologie cardiacă intervențională pentru diagnosticul și tratamentul patologilor de ritm cardiac. Diagnosticarea și evaluarea acestei afecțiuni se poate baza pe un sistem al inimii care generează impulsuri electrice folosite în declanșarea bătăilor de inimă. Pentru înregistrarea semnalelor electrice ale inimii se folosește un test neinvaziv și nedureros numit electrocardiogramă. Fiecare bătaie de inimă este reprezentată pe electrocardiogramă, EKG sau ECG, sub forma unor linii pe o hârtie gradată, astfel evidențiind ritmul cardiac și fluctuațiile acestuia prin diagnosticare. Pentru diagnosticare. Ritmul cardiac modificat se clasifică în tahicardie, când inima bate mai repede, aici vorbim de un ritm cardiac de peste 100 de bătăi pe minut, bradicardie, când inima bate mai lent, unde discutăm de un ritm cardiac sub 60 de bătăi pe minut, și aritmii, când inima bate neregulat și care, la rândul lor, pot fi supraventriculare, ASV, aritmiile care au originea în atrii, acestea fiind camerele superioare ale inimii, și ventriculare, sau AV, aritmiile care își au originea în ventricule, sau camerele inferioare ale inimii. Aritmiile care sunt recurente sau asociate cu o boală de inimă trebuie să reprezinte un motiv de îngrijorare și ar trebui întotdeauna evaluate de către medic. Tratamentul depinde de tipul de severitate al aritmiei. În anumite cazuri, nici nu este necesar. Variantele de tratament includ medicamente, modificări de stil de viață, terapii invazive, dispozitive electrice sau intervenție chirurgicală.
În majoritatea cazurilor, tratarea afecțiunii va determina ameliorarea aritmiei. Medicamentele nu vindecă afecțiunea, dar pot reduce episoadele de tahicardie și pot face inima să funcționeze corect din punct de vedere electric. Asta a fost tot pentru astăzi, dragi ascultători. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like, să vă abonați și dacă aveți sugestii pentru următorul episod, vă așteptăm în secțiunea de comentarii.